I'm gay. He loves you and wants a relationship with you. I'm queer. He loves you and wants a relationship with you. That's the only thing we have to say to anybody that's an unbeliever. I'm a crackhead. He loves you and wants to have a relationship with you. I'm a murderer doing life in prison. He loves you and wants to have a relationship with you. That's the good news, right? Now, if you accept that good news, I got bad news. If you accept that good news, I got bad news, and here's the bad news. In the same way that he died for you, now you got to die for him. And if you accept him as Lord and not just Savior, you have to die to your will. You have to die to your way. You have to die to your desires. You have to die to your agenda. And because this is a king and not a presidential candidate, we cannot rewrite the Constitution based on your feelings and your attractions. Trebuie să recunosc că a trebuit să fac puțină curățenie în viața mea. Am intrat în industria muzicii, nu că ar fi ceva rău, dar acolo am început să consum anumite substanțe pe care nu spun că mi le-a băgat cineva pe gât, dar și cum e oriunde, nu doar acolo, oriunde în lume, e fiecare pe cont propriu. Și unul desface o pungă și altul desface o altă pungă și unul are substanțe, altul are mâncare și tu, ca om care te învârți în aceleași conjuncturi, ești atras să consumi fie mâncare, fie substanțe. Iar eu am fost foarte atras să consum substanțele. Iar asta m-a lăsat cu o dependență groaznică care m-a ținut mult după ce am ieșit din industria muzicii, m-a ținut mult după ce m-am căsătorit și m-a ținut inclusiv după ce mi s-a născut primul copil. Și nu vă închipuiți că erau chestii grele, era doar banalul gazon. Dar, vedeți, asta e minciuna pe care mi-am spus-o atâta timp, încercând să mă conving că nu e mare lucru faptul că dau banii pe așa ceva. Vreți, în momentul în care îți înțelegi greșit menirea și mai rău, îl înțelegi greșit pe Iisus, te alegi cu niște lanțuri aparent ușoare pe care nu le poți rupe, indiferent de cât de mult încerci. Ultima dată când am verificat, Iisus nu era doar prietenul meu, Iisus era rege în același timp. Deci mentalitatea asta mea de homolău, consumator, nu era ceva foarte potrivit pentru prietenia mea cu Dumnezeu. În momentul în care cunoști pe cineva pe care îl respecti și cu care vrei să fii cu adevărat prieten, cel puțin așa spui că vrei, nu mai poți să te comporți la fel. Pentru că în sine a fi prieten cu cineva reprezintă un efort activ din partea ta de a menține prietenia. Așa că în naivitatea mea trăiam cu impresia că Iisus e acolo și își face treaba lui, iar eu sunt aici și îmi fac treaba mea. Mai mult, în perioada în care l-am cunoscut pe Iisus, am făcut greșeala să mă atașez mai tare de oamenii prin care l-am cunoscut pe Iisus decât de Iisus. Deci, în momentul în care relația mea cu oamenii aia s-a năruit, nu mi-a fost greu să renunț la Iisus și să mă duc să-mi văd de viața mea. În cele din urmă, Iisus e un rege. Iisus e un rege bun și iubitor și ar face orice ca să te protejeze, pentru că în natura lui, el își ține partea lui de prietenie. Iar asta înseamnă că vor fi uneori unele lucruri în viața ta la care el și-ar dori ca să renunți spre binele tău. Nu pentru că s-a trezit el deodată că vrea să-ți ia cheful și să te facă să trăiești o viață de-aia boring în care nu poți face nimic. Nu, dar ar fi să te gândești puțin la lucrurile la care Iisus ți-ar cere să renunți. Sunt lucruri care pe termen lung te vor distruge, în adevăratul sens al cuvântului. Fie că vorbim de prietenii toxice, de dependențe, de țeluri și idealuri și scopuri pe care ți le-ai pus, care în realitate sunt fie de neatins, fie te vor pune să faci anumite lucruri care te vor distruge și îți vor călca în picioare identitatea. Iisus și-ar dori să renunți la ele spre binele tău, pentru că, să fim sinceri, Iisus nu are nevoie de nimic de la noi. Tehnic vorbind, Iisus chiar nu are nevoie de nimic de la noi. Și totuși, își ia timp și își bate capul cu noi și cu problemele noastre și cu nevoile noastre și încearcă pe cât de mult îl lăsăm noi să corecteze în viața noastră lucrurile care în cele din urmă chiar ne vor distruge. Și când vine vorba de asta, eu sunt un exemplu de genul ăsta. Ideea e că tu ești mult prea subiectiv la unele lucruri. Și eu la fel. Noi tindem mai mult spre ce ne place, nu spre ce ne trebuie. Și Iisus știe asta. Ăsta e motivul pentru care ne-a lăsat atât de multe cuvinte în Biblie ca să ne ajute și să ne ghideze. Iar cartea asta este plină de cuvinte care ne vor ajuta să discernem lucrurile bune de lucrurile rele. Mai exact, ne vor avertiza despre lucrurile pe care noi cu adevărat vrem să le facem pentru că ne plac, dar ne vor distruge viața. Am ajuns să facem genul ăsta de Biblie, unde cuvintele pe care Iisus le-a spus sunt scrise cu roșu ca să știm sigur că Iisus a vorbit. Și dacă vă uitați aici, lucrurile astea sunt scrise cu roșu, pentru că Iisus cu adevărat știa despre ce vorbește. Deci, un exemplu. Odată venită lumina în lume, adică Iisus, oamenii au
iubit mai mult întunericul decât lumina, adică pe Iisus, pentru că faptele lor erau rele, adică făceau ce le plăcea. Căci oricine face răul urăște lumina și nu vine la lumină ca să nu îi se vadă faptele. Oricine lucrează după adevăr vine la lumină pentru ca să îi se arate faptele, fiindcă sunt făcute în Dumnezeu. Închipuiți-vă că Iisus ne-a spus ceea ce tocmai v-am citit. Acum 2000 de ani ne-a spus că oamenii preferă să nu fie prieteni cu Iisus pentru că vor să facă mai mult ceea ce le place, adică răul, decât ceea ce le-ar folosi. Și în caz că te întrebi ce anume l-ar putea ofensa atât de tare pe Iisus încât să trebuiască omul să se ducă să o facă departe de el pentru că dacă e prieten cu Iisus nu poate să o facă, răspunsul e simplu. Orice îți face rău ție și celor din jurul tău. Minciună, dependențe, promiscuitate, abuzuri, corupție, toate astea sunt lucruri care ne fac rău. Iisus vrea să intre în viața noastră, dar noi trebuie să renunțăm la lucrurile astea. Și nimeni nu poate să nege că pe termen lung cel mai bun lucru pe care putem să-l facem ca oameni, ca indivizi și ca societate în general, este să renunțăm cu adevărat la lucrurile astea. Oameni buni, acesta este doar un fragment dintr-un clip mult mai lung pe care îl puteți găsi exclusiv pe Patreon. Abonați-vă la canalul meu de Patreon pentru că e ieftin și credeți-mă, merită. Sunt mult mai multe lucruri pe care le puteți vedea acolo.